Campania Sportul începe din școală, își continuă marșul. De această dată suntem la gimnaziul din localitatea Gura Bâcului. Astăzi le-am adus copiilor mici pentru fotbal, pentru basket și volei, dar și alt echipament sportiv pentru a face cât mai multă mișcare. Cum te cheamă? Gabi. Bravo, Gabi. Ia că cine-ți fii sportiv? Hai mai încolo, mai încolo. Da, eu am descoperit concursul inițiat de asociația pe care o reprezentați și am zis, wow, trebuie neapărat să înscriu și școala din satul meu de Baștină, pentru că eu știam că ei au inventar foarte puțin și acela sărăcăcios, deteriorat, și atunci am zis că este o șansă și trebuie neapărat să mobilizez elevii, părinții, sătenii. Domnul profesor, bună ziua! Bună ziua! Ce faceți? Să faceți sport? La Gura Bâcului. Se face și foarte mult, copiii sunt doritori de sport. Uitați-vă, vedem și un teren aici frumos, anul trecut, vreo 2 ani în urmă, amenajat. Și e clar, lucru este nevoie de inventar sportiv. Exact, mici de fotbal am adus, 2 mici de fotbal. Foarte frumos. De volei, basket. Ne-am dorit și noi să avem ceva performant, să mergem în rând cu lumea. Așa, pentru că am adus mingile și pentru copii, eu zic, domn profesor, să le dați lor. Așa, hai, unul la mine joacă basket. Cine pentru volei? Fotbal. Cine hai, fotbal. Gabi vrea fotbal. Ține Gabi. Cum îți par mingile care le-am adus de volei? Bune? După părerea mea sunt foarte bune. Calitatea e bine. Le ador. Bravo. Foarte bune, normale, sunt comode. Moi? Moi. Dacă moi. Tragi o trântă, o tragi pe o zapea moi, da. Când se găsesc oameni cu inimă mare și ne fac cadouri așa inventar sportiv, unde un profesor își ridică potențialul de a pregăti niște elevi, fiindcă la o lecție de educație fizică, când ai 2 mingi și ai 30 de elevi, vă dați seama că e o minge la 10 elevi. Sportul este mișcare, sportul este sănătate. Vă îndemn în continuare să intrați pe pagina de Facebook ASICS, campania Sportul începe din școală, pentru a beneficia de echipament sportiv.